Pup, fraților, am o veste foarte supărată pe Stealer Brainrot. Să vă arăt. Am intrat din greșeală pe un server public pe contul ăsta, vreau să intru pe contul secundar și am pierdut 3 Brainrots, am pierdut 6-7. Așa, am pierdut Lost 25 și am mai pierdut nu mai știu ce am. La Grande, combinațiune am mai pierdut. Vă rog din suflet, dacă aveți și voi niște băiuți, să mă ajutați. Vă rog din suflet. Ori facem trade-uri, ori ce vreți voi. Dați-mi și mie niște băiuți mai mari, vă rog frumos, ca să fac și eu. Să termin rebirth-ul 16, 17 și 18. Vă dați like, subscribe, toate cele bune. Vă aștept cu comentarii dacă aveți băiuți buni. Să-mi dați și mie. M-am pupat.